Când între soț și soție înflorește dragostea, ea strălucește în toate și pune stăpânire pe toate. Atunci, cea mai mică dizarmonie este foarte dureros percepută. Neatenția, neglijența, nepăsarea, chiar și în cele mai mărunte lucruri, provoacă întristare, neliniște, chinuie și supără. Iar când apar semnele zămislirii unui copil, relațiile dintre soț și soție se întăresc și mai mult. Prin dragostea de pruncul care urmează să vină pe lume, în cutremur evlavios, înaintea tainei venirii pe lume a unui nou om, prin apropierea dintre soț și soție. Finețea și puritatea iubirii reciproce nu numai că nu sunt exterioare apropierii trupești, ci dimpotrivă se hrănesc cu ea. Nu este nimic mai bun decât profunda tandrețe ce înflorește doar în căsătorie și al cărei sens constă în sentimentul viu al completării reciproce. Dispare sentimentul propriului eu, ca individ separat, și atât în lumea lor interioară, cât și în lucrurile exterioare, fiecare din soți se simte partea unui întreg comun. Nu vor să trăiască nimic unul fără celălalt. Vor să vadă totul împreună, să facă totul împreună, să fie întotdeauna împreună în toate. Orice despărțire este percepută ca un chin, ca o ruptură în integritatea acestei unități. Acesta nu este nici de cum un triumf al sentimentalismului, ca acela prezentat cu ironie de către Gogol, prin eroii săi Afanasi Ivanovici și Pulheria Ivanovna din Moșierii de modă veche. Iubirea sănătoasă, normală, dintre soț și soție, nu numai că nu simte nevoia distanțării egoiste de ceilalți, ci dimpotrivă, dă naștere unei sensibilități deosebite față de ceilalți oameni. Grija tandră pe care au soțul și soția unul față de altul creează în mod involuntar și firesc o grijă tot atât de tandră față de ceilalți oameni. Eliberându-se de puterea egoismului, atât soțul cât și soția, fiecare în parte, devin deschiși în inima lor față de toți oamenii.